Smergedele, să ne apucăm de lucru, n-avem nicio clipă de pierdut. Cum să nu, domnule, vreau din tot sufletul, ba chiar vă rog. Bun, atunci îmi permit să vă invit să luați loc aici. Da, profesor. Unde sunt patru, vedeți? Da. Avem patru. Da. Iau unul, mai rămân trei. Și dacă trei și curva patru, patru și curva cinci. Nu e bine. Nu e deloc bine, aveți mereu tendința să adunați. Trebuie să-i și scăleți. Iau una, vă rămân câte urechi. No. Exact! Mai iau una, vă rămân câte urechi. No. Nu, aveți două. Ia una. Vă mănânc una. Câte rămân? No. Vă mănânc una. Una. No. Una. No. Una. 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 Nu! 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 Exemplul meu nu e concludent. Ascultați-mă. Ascultați-mă. Fundamentale ale filologiei lingvistice și comparate a limbilor neospaniole. Spaniola, neospaniola, latina, italiana, portugheza, română, italiana, sarda sau sarda-napala, ba chiar și în anumite privințe limba turcă, mai apropiată totuși de greacă, lucru absolut logic din moment ce Turcia se învecinează cu Grecia, iar Grecia este mai aproape de Turcia decât stăm noi doi. Rășteți să articulezi, să recomandă pe cât posibil să înalți gâtul și vorbie foarte sus. Uite așa, să te înalți pe vârf. Uite așa. Uite așa. Stai, stai, stai. Stai pe scaun și nu mă gândesc. Să emiți, spuneam, sunetele cât se poate de sus cu toată forța plămânilor combinată cu cea a corzilor vocale. Uite așa. Papilă! Africa! Trafalca! Papi! Astfel sunetele pline de un aer cald mai ușor decât aerul înconjurător vor plăti fără riscul de a cădea în urechile surzilor care sunt adevăratele abisuri, adevăratele morminte ale sonorității. Reține că trebuie să dai afară tot aerul din plămâni fără nicio milă pentru a lăsa apoi să se strecoare delicat mângâind corzilor vocale dintr-o dată ca harfele sau ca frunzișul în bătaia vântului freamă, vibrează sau grasează sau șuieră sau foșnesc sau fluieră, punând totul în mișcare, omușorul, limba, cerugurii, dinții, buzele și în cele din urmă cuvintele ies pe nas, pe gură, pe urechi, prin pori, turând după ele toate organele pe care le-am pomenit, adineaurea smulgându-le din rădăcini, ca într-un zbor impetuos, maestos, care nu-i fonde cât ceea ce impropriu numim voce. Există totuși câteva cazuri concrete în care cuvintele diferă total de la o limbă la alta, dar nu putem baza pe asta, fiind asemenea cazuri sunt, ca să spun așa, excepții. Nu mă trebuie, nu mă scoate din serică, nu știu ce fac. Țineți neapărat cu... Ce? Așa, cu dată, cu... Asta ce e? Ce? E neospaniolă? Da, dacă vrei neospaniolă. Da, ce să vrei? Mai ales să nu iei de la ce... Vezi că ai putea să pățești cu inima, da?